actual avem un consum de 40%. Asta e foarte, foarte bine. Da, bă, chiar scaunele astea sunt bine. Spate, într-adevăr, nu e loc, dar... Eu vă zic sincer, la 1,68, nici eu n-am luat spate grie. Când te urci în mașină, zici că cobori. Stai bine? Da. Salutare toată lumea! Astăzi avem aici o bestie cu noi și bineînțeles proprietarul pe Alex. Dacă îl mai țineți minte de când am filmat cu X6-le, cel mai zgomotos X6 pe diesel din România, acum avem cel mai nebunatic aici.